câte patru, mergem să facem rost de miere de albine. Să mâncăm aici frumos, cât o fi, da, e adevărat. La ce, mă? La niște albine. Într-un sat unde eu am mai fost și anul trecut. Unde? La Albești. Albine la Albești. Băi, mâncați aici, bă, ne duci la albine la de... Nu are nicio treabă, o să vezi. Păi stai să vezi că a murit un om, bă, de la 1000 de albine la o mușcă, bă. Bă, doar ce am auzit la știri, mă, că a murit un om, mă, mușcat de 1000 de albine, mă. Am eu grijă dacă o fi. Vezi că zilele anul ăsta să mor dacă mint. Stați liniștiți, nu mușcă albinele. Nu, albinele nu mușcă, albinele vin, te stau pe umăr, te pupă, te mângâie, te jugulesc. Ce albine, bre, dar ai găsit pe noi la albine? Să moare, dar de ce duci tu bondarii la albine? Bondarii? Păi da, e de bine, văd, nebunule, nu mai da. Nu știu, domnule, pentru ce vrea miere, a vrut el miere. Are el ceva în cap. Ce faci cu mierea? Unde-ți dai? Pe la genunchi, pe unde-ți dai? Pe la... șale? No, stai, bre, Mărine, eu mă duc așa. Mi-am pus niște blugi. Haide, băi, Cosminei! Gata, bă! Hai, bă, că suntem în mașină deja, băi, Cosmine! Era o căldură, mâncați-și, dar mi-am pus pantalonul și cum mi-a fost frică să nu mă înțepe albinele, că n-am fost niciodată. Am plecat de la circ către stupuri și au-te-l pe Sele și al meu tot drumul. Aoleo, vezi că e periculos, neamărine, nu-i de joacă cu astea. Bă, dar serios, mă, mâncat la tata. Deci trecea o panică prin sângele lui de o transmitare a toată duba aia, înțelegi? Bă, acum lăsând gluma la o parte, sunt foarte obosit, mă dor picioarele foarte tare, mă dor... E că strezi de la 7. Sandy mi-a propus la un moment dat cu Sony să facem și noi în circ ceva, pentru că dacă tot suntem în circ, eu am zis că vreau să-mi propun să trec cumva prin toate lucrurile astea, să văd și eu cât de greu e. Și îți dăm o trapez, că toată viața mea m-am visat la trapez. Hai, tu cu un picior. Hai, bravo. Hai, vezi că faci. E mai sus sedere, mai. Sub. Ok, bravo. Sunt convins că eu gluma e să mă ridice și să mă las eu cumva acolo. Băga-mea și mâna în baba și în... Anunțați-mă! Băi! Lasă-mă mai jos un pic! Lasă-mă mai jos, Andy! Nu glumesc, lasă-mă mai jos! Și le-am spus că mă panichez. Dacă sunt sus, nu mai îmi răspund la ce fac eu. Oamenii sunt nebuni, mă! Pentru tine e ușor! După ce... Yes-i! E cu a forța, e cu a forța! Eu cred că am ceva forță în brațe să mă pot ridica și bla bla bla. Sus! Okay, sus. Așa, strigi pe... Just... La toate prizele alea pe care mi le-a arătat Sony și Sandy, sunt foarte dureroase. Mă... rup aici. Normal, pentru că nu-i făcut pentru... E normal. Asta. Funii aia te taie, mai ales că stai pe greutatea ta, pentru că nu mai sunt chiar ușurel ca la 20 de ani. Ții piciorul în sus, vârf în sus. Mă țin în sus, da. Și asta. Mai trebuie să mai țin și pe cineva în priză. Acel cineva depinde de mine. Dacă transpiră. Dacă transpir eu, dacă îmi scapă. Nu voi puneți în program doi oameni care nu au făcut niciodată treaba asta? Nici eu, nici ea? Ați luat-o razna? Adică, bă, nu ne jucăm cu treaba asta, din punctul meu de vedere. Nici nu a trecut... a trecut anul, era zic că nu a trecut. Și iarăși la mata. Ce-ați venit că v-am trebuit mierea, Nea Marine? Da, bună ziua! Surpriză! L-am văzut pe același om drăguț, care ne-a ajutat de fiecare dată. Bă, băiatul, eu nu am fost acolo în anii precedenți, am zis că Nea Marine a mai fost. În primul și primul rând, când am văzut câtă organizare și curățenie și frumusețe acolo, m-am dus și l-am felicitat direct pe domnul Gabi. Vă admiram ce frumos aveți făcut aici, uite, gard nou-nouț. Respect, domnul Roncea. Făcut acum, proaspăt, știam că veni și am bravo, înseamnă că... mai devreme că vă puneam la muncă la el. Auzi, ne mai dai miere? Nea Marine, vă mai dau, dar trebuie să și munciți. Muncim, nicio problemă, crezi că eu nu-i cerem așa moca? Și ne-a arătat el. Deci, uite, am dus niște stupi de curățat, niște stupi de vopsit. Haideți să vă și echipăm un pic ca să fiți mai... Nu un pic, echipați-ne de tot. Echiparea. Nu, vreți să știți ce frică le-a fost când am ajuns aici, că ei nu se îmbracă. Uai, cât de tare, păi și ce-a făcut? Lasă-mă la picioare, nu se întâmplă nimic, mă, nu fii fraier. Polivie de aia pe cap, o husă de aia pe noi, ne-am băgat mâinile, ne-am băgat capul. La picioare eram în pantalon scurt. Păi de fețe. Mi-a găsit pe noi. Nu, mișto. Proști. Exact cum îmi imaginam, s-au îmbrăcat în costume fricoși. Dar lui Dorian de ce nu e? De ce? Aia era pentru Dorian, nu? Dar bine că e de lui Neamă Iubic. Dar nu știi, băiatul meu, că mie îmi dă costumul ăla șmecher de albinar, nu? Acum domnul Gabi, când m-a văzut că eu sunt mai din topor așa și auzi că-s Constanțean, a venit la mine cu o cămașă. De fapt, domnul Gabi îmi dădea cămașa pe post de costum.
ca să nu mă muște albinele de mâini, că eram mai eu. Zic, ok, deci ați înțeles că-s mai curajos. Dorian e obișnuit cu albinele. El are în geantă un stup de albine, înțelegi? Și înainte dimineața când se trezește, pac, ia câte o albină, pac, ps, îl înțeapă aici, pac, s-a umflat, pac, îl înțeapă aici, s-a umflat. Are el crescătoria de albine. Ma, ta nu e vreo de sa, nu poți? Nu. Nu poți să-ți stresa. Mă, că mie nu se întâmplă nimic. Să duce cu linsul calului. Hai să auzi, du-te cu... Hai, hai du-te, mă, ta. Hai, ia-o și hai, mă, duceți-vă. Păi tu de ce nu vii, mă? M-a dus aici eu. Păi hai. Eu am fost de atâtea ori aici, m-ați văzut la păi televizor. Păi da, da, nu te-am văzut. Hai, mă, duce-mă, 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 a fost pentru prima dată când am văzut ce e în interiorul unui stup. Și ne-a explicat cu matca, regina de acolo, din stup, ne-a arătat-o, că le are însemnate pe fiecare. Auzi, mi se pare mie sau s-au agitat așa? Nu s-au agitat. Uite, matca e aici, una singură, e coroșul. Gata, o văd, da. N-am văzut niciodată matca. Bă, extraordinar. Și marcată cu roșu, matca de anul trecut. Este o premieră mondială. Mă super bucur că e prima oară în viața mea când ajung într-o stupină. Asta e albina. Extraordinar. Asta e puiet căpăcit. Puiet căpăcit? Ce tare, care s-a mielit. Da. A scos de acolo stupii unde sunt, unde se fac puiuții. Într-unul veneau și lăsau polenul, albinele. Pașnice, adică scotea și el le mângâia. Punea mâna așa pe ele și nu făceau nimic, n-aveau nicio reacție. Ăsta mai gros e trântorul. Ăsta mai graș. Și ele ce fac acolo? Trântorii fecundează matca și matca fecundată fiind depune ouă. Ba mai mult, ce mi s-a părut interesant, matca zice, mai avem nevoie de trântori, hai să pun un ou cu trântori, înțelegi? Adică ea depune ouă, ce vrea ea? Una singură e într-un stup. Aia nu e? Aia e trântor. Ok, una, dar tot am nimerit că e ceva special. Una într-un stup. Ăla e Seleș. O ramă nouă. Normal, adică nu ne așteptam ca neamărin să ne facă trântori. Era, băi, nu mă așteptam. M-am dus încet așa când le explicau omul ăla ce să facă. Fantastic. O singură matcă. Ha! Nu te ai de prost. Ei, nu mai țipa prostul, drag. E prost ăsta. A fost interesant și apoi ne-a zis să hai să faceți și voi ceva muncă. Luăm alea două borduri de aici. Care? Uite astea două de aici. Hai, treaba asta pentru neamărinte. Hai, mă, nu mai vin, lasă-o, vină cu mine, lasă-i pe ei. Păi, foarte drăguț, domnul Gabi, cred că mai mult s-a jucat cu noi, deci m-a echipat pe mine cu dealea de albine din cap până în picioare și după aia m-a pus cu neamărin să car buturuși de beton. Stai, eu mă ocup, stai să-mi te-nțepi, trage asta. Vroiam să-l văd pe Dorian cât e el de forțos, zic, acum am ocazie să vedem dacă poate să ridice el un pietroi din asta. Ăla știi. Da, și o dai așa pe mijloc. Acum fii atent, trebuie să o centrăm bine. Gata, frate. Am băgat mâna amândoi, l-am luat la doi și sus. Hai, ușor, dreptul. Dreptul. Drept. Bă, neamărin a ridicat cu mine de jos o bucată de bordură, care la aprecierea amândurora avea cel puțin 60 de kilograme. E vorba aia când ai un bătrân, nu, când nu-l ai să-l cumperi și când ai să-l pupi în... Măi, să te aprești să o iei de jos, nu vreți să știți câți mușchi intră în acțiune, cât de bine trebuie să fii aici pregătit pentru a nu o ridica greșit și a nu-ți freca coloana, băi! Și am mers cu el, cred că, vreo 200 de metri. Eu nu am crezut că omul ăsta ridică cu mine bordura aia, mă. Bă, fraților! Mă lași pe mine, să pun eu. Pun eu. Op! Bravo. A? Stare, mă. Mă, bravo lui, mă. Bravo lui, dă-l din suflet, adânc. Bă, la 62 de ani să ridici așa, să-i zic, păi, frate, m-am antrenat de 5 luni de zile, asta fac, mă antrenez în not, fac gimnastică în apă, fac tot felul astea, că știam că aici sunt foarte multe munci. Hai, mă, păi dacă ți iau unul de 30-40 de ani acum, random, de pe plaja asta și spun, hai cu mine să ridicăm, hai, spun, tu, bă, vrei să mă ia spatele? Dacă îi lăsam pe ăștia doi, hai, crezi că reușeau? Ce ai, mă? Ia, vin țin cu ace, vin cu ace aici cu mine. Ia, ce să luăm, ia. Hai, luați masa aia de acut, masa asta. Hai, bre, că e asta grea, vezi că e grea. Bă, a trebuit să luăm o masă, să o cărăm de acolo, să o ducem până aici. Trei și... Mama mea! Bă, Dan, ne-a dat asta. Unde e? Păi asta grea ne-ai dat-o, 2-3. Mama mea! Hai că am luat-o de acolo, abia am dus-o până aici. După aia zice, nu-i bine aici, hai să o mutăm la umbră. Zghiară, băi, abia cărăm pe aia. Ușor, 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 ușor.
Lasă-ți aici, unde vă vine. Uite mai aici. După aia a desfăcut un stup, nenea ăla. O ramele astea de aici, da? Te punem pe masă. Eu nu bag mâna acolo. Nu e albină în ăsta. Du-te, domnule, de aici mi-e o frică, dă-n coace. Rame pe care se prinde efectiv albinele, să le curățăm. Erau rame mai vechi, cu cuțitul să răcăim ceara pe care o lăsaseră albinele. Mă duc să văd ce face și nea Marincă. Da, păi asta zic. Nu știu dacă face treabă. Vă spun eu, nu face nimic. Nimic. Și stă și să uită la atâta. La vrăjeală e campion. Pune-l tu. Așa, acum fii atent. Vino la mine. Rostogolește asta așa. Da, rostogolește. Mai. Mai. Op, stop, atât. A, gata, mă, ca să mai pune mult. Prins? Bravo, mă. Te-ai prins? Ești niște bun. El e foarte impresionat de mine că la vârsta mea sunt bine de tot așa, cu starea fizică. Bă, atunci când faci lucruri cu Nea Marin, înveți, știi cum, până la ultimul detaliu. Răge Axara, nu scăcă, adică, știi? Ia stupul de aici. Și-l pun, da? Și-l punem acolo. Hai să-l punem, hai. Pune-l tu. Vezi ca și celălalt. Cu așa, cu fața încolo, așa. Cum cu fața încolo? Așa, tată. Uite, să dăm cu fum din ăsta pe el. Să dăm cu fum din ăsta pe Nentu Marin. Poate ești din el. Poate e, da. Să mai liniștește de... Și Cosmin imediat a început să-l descânte pe Nea Marin, să iasă toți din el. Să-i fie... Să-i fie... Să-i fie... Să-i fie bine... Să-i fie... Domnului Marian... Să fie liniștit... Să fie... Stai așa, tu stai parava. După ce am cărat cu Nea Marin de alea, eram cocoșeați, transpirați. Îl văd pe ăsta cu tâmpenia aia de scoate fum. Cum cântă țărcomnicii în biserici și cum dă cu cădelnița aia preotul, au început amândoi... Și să iasă din el, să se lepede! Și să iasă toți din Nea Marin! Să iasă, să se prăvălească! Doamne, Iisuse Hristoase, că la un moment dat nu mai știam, venea să mă prăvălesc pe jos de râs, dar zic, bă, să nu înțeleagă oamenii greșit, dar până la urmă ce să înțelegi greșit, că e comedie, ești nebun, bă! Bă, ce să iasă? Să iasă, și vre! Și fumul era fum ca lumea și îi dădeam fo-fo! Și a început nebunie. Fiule, spune după mine, mă lepăd. Te lepăd. Nu, dumneata spui mă lepăd. Te lepăd. Nu, că e tâmpit. Momentul acela când îi spui vorbele alea, că sunt niște vorbe scrise de bătrân, trebuie să-i spui vorbele alea și atunci iese din el, înțelegi? Iese din el. Nici mama aghiazmei nu-l simte. Să te lepezi, nu da. Să te lepezi de rating mic, să ai numai rating mare. Da. Să nu-ți cadă dantura că abia ai pus-o. Aia nu-i dantura, bă, stai un pic. Și aia e gresie, nebunule. Avea niște gresie, să nu ți se strice chitul de la gresie. Când a construit casa, a avut niște gresie, a rămas în plus. Să, îi dau să, că trebuie să fac cercurile. Și el dătea când așa. Și a făcut o incantație adevărată de preot, nu știu ce fel de preot, un preot mai atipic, așa? L-am exorcizat puțin. Ia uite cum se lepădă, uite da. Că iese! Dă-i cu fum de la cărnița. Vedeți că face urât acum! Uitați-vă pe fum de la cărnița, face urât! Ies demonii! Iese din el! Ritualul a funcționat. Eu m-am bucurat foarte mult că a ieșit din el, înțelegi? Exorcizarea... Asta să fie ultima lovitură cu praștia. A început să iasă, o da cu praștia, o da cu pietre, cu ce-a apucat el. Avea un pic de spume la gură. A ieșit din el și a intrat măsa. Ai, băi! N-am putut să termin tot, că dacă terminam tot, era liniștit, acum era calm, vorbea frumos. Cum adică după incantațiile astea nu trebuie să ai... Frumos, vrei. Acum un pic tot am scos din el, știi? No. Dacă mai prind așa zilele astea, acum să nu vă supărați pe mine. Acum cât pot, dacă mai prind așa un moment, îi mai fac. Eu mai vin noaptea vin și îi mai fac în jurul rulotei, îi mai fac eu ceva, îi știu eu de la bătrâni, îi fac tot felul și dacă ai observat, e un pic mai liniștit. Nu unde vei. Ivan! Nu. No. Cum e? Da. Se pare. Mi-a plăcut trapezul, numai că e foarte dureros. Am încercat șarfele. And here it have to be stars. Mai că am probleme cu coloana și era totul presiune pe coloană. Trei hernii de disc.
ernie disco. Yes. Și am zis, nu e șarfe. Dar trapez, am zis că la un moment dat mai repet. Tu sus, prea sus. E f***, stranța mea. Dă-mi jos, dă-mă jos. Vă dă-mă jos că mă panichez, ai luat o razna. Numai că gluma e o glumă proastă, pentru că eu mă țin pe trapez în propria mea forță. Că ei știu că eu am frică de înălțime și le-am spus că am frică de înălțime. Nu mai fac nimic. Când vine? Nu mai fac nimic, că mă dă stări de asta de c***. Nu mai mă sui. Mai ales cu o nebună ca asta în spectacol să mă ridice, mă fac de c***. Mă înjură toată lumea, ține bunii la cap. Puteți să mi se blocheze mâinile sau să-mi dau drumul sau de frică, nu? Și cădeam. Adică, nu, băi, fraților, nu e de glumă. Da, nu mai face glume cu înălțimea dacă știi că am o problemă. Că mă sperii de nu mai mă apropie. Ai luat o razna? Mai ales că tu ești la butoane. Dar oamenii sunt inconștienți, bine. Cred că au căzut de 4-5 ori de acolo și au văzut că chiar e în regulă. Numai că cred că să știi să cazi. Dacă ferească Dumnezeu, cazi de acolo. Păi mă panichezi tu, nebunilor, cu circul vostru, cu tot. Zambrește, că viața e una. Doamne, maică, doamne. Aș vrea la finalul spectacolului să fac și eu un număr de trapez. Dacă nu-mi iese, nu mă pot prezenta cu un moment serios să fac două mizerii acolo. Mă fac de râs. Luro! Grație! Bela, finish! Era amețit, terminat. A fost prea mult pentru el. Pentru o singură zi. Oamenii sunt nebuni, mă. Un cuplu frumos. Bine, o familie de nebuni, că n-ai cum să ai 6 generații de oameni normal la cap. O familie de nebuni. Adevărul că într-o repetiție de o oră jumate nu poți să faci un moment extraordinar. Faci o chestie, mai ales la trapez, adică nici măcar nu este un moment de dans, să zicem. E o chestie care e foarte solicitantă. Dau ce frumoasă asta. Ați vrea să vă dau și ai și frumoasă asta? Ai și frumoasă? Nu prea. Bă, dar mai și fă treabă, nu mai vorbi ca prostul ăla, toată ziua vorbești. Vă rog eu, ziceți-i că am făcut, că după aia nu ne lasă. N-a făcut nimic, bre, ce să mă. Nu prea fac treabă, băieți. Păi am văzut, uite aici, să vii să vezi ce am făcut noi, băi. Băi, uite aici, băi, cheleosule. Ie. Ie. Ce ai făcut? Da? Să vă arăt betoane ce am cărat noi. Păi da, bre, dacă ai venit cu cămașă cu mânecă lungă la căldură la 60 de grade, normal că ai transpirat. Și dacă stai pe loc, transpirai. Neamărin cu Dorian, nu știu ce au muncit și nici nu mă interesează. Am văzut că erau niște bare, au dus două bare încolo și gata, cam aia a fost munca lor, că n-am văzut altceva. Mai avem ceva de făcut, bre? După ce ne-am terminat treaba cu șlefuitul cu alea... Uite, o luăm de sus, așa, cu pensula. Ia uzi, mă, haide să vopsiți un stup. De jur împrejur. Da. Dar treia curățat, în punctul meu de vedere, înainte, da, mă rog. Ia, fiate, nu ne dai și nouă drumul la apă un pic să udem roșiile astea? Cum era ceasul așa, 18:30, mi-am amintit din copilărie că ora asta începeam să udăm, ușor, ușor, mai ales începeam să udăm de la umbră, nu unde era soare. Bun, dar știi care e întrebarea mea, oarecum logică, cred eu? Zi. Păi primele aici nu se neacă? Nu. Nu? Îl lași până să umple bine șanțul ăsta, la un mus, la alt șanț. Eu dacă m-ai fi pus să ud roșiile, îți spun ce aș fi făcut, m-aș fi dus și aș fi udat așa. Dar știu că se pune furtuna acolo și că apa o ia frumos pe șanțul ăla și că șanțul ăla are oarecare inclinație. Dar ce faci, Jamăline, acolo? Ce crezi că facem? Te usuci. Udăm roșiile. El împinge apa și eu țin piciorul să nu fugă la vale apa. Cum, ții apa cu piciorul? Păi da, ca să nu plece la să inundăm aici. Nu e ok. Auzi, bă, ăsta îl interesează tot timpul. Ce face ăla? Da, la ce? Ce faci da, tu acolo? Da, mă, capra vecinului. Dar nu o să-ți vadă de treaba lui acolo, nu? Am zugrăvit toți ăștia, bre. Ai zugrăvit? Tot. Uite ce am făcut. Ai zugrăvit... Stupid, da. M-am dus și eu pe acolo, am încercat să mă bag un pic în seamă, să-i chinui, zic, domne, n-ai dat bine pe partea aia, am arătat lui domnul Gabi, domnul Gabi, nu e bine, mai dă o dată, da, de unde că munceau într-o lene? De muncă am avut, migăloasă, dar nu poți să faci muncă cu plasa aia pe cap, nu vrei să știi, aveam 600 de grade sub ea. Au zis, da, acolo unde a pus gardul, ați văzut cum a pus la miștoarea alea? Dacă nu recunoaște albina stupul unde să vină din cauza 3 pete. Ați văzut că și-au bătut joc și au lăsat niște țeve acolo de fier? Le-au lăsat acolo? Da. Nu știu ce să zic, unde le-au lăsat? Ați văzut? Aiurea. Nu le-a pus unde erau. Nu, păi eu ce zic? Am vopsit, domnul Gabi a fost foarte mulțumit de mine și de Andrei. Au vopsit în legea lor, nu le-a vopsit bine, le-a zis omul ăla din nou, m-am dus și eu le-a zis, bă, vopsiți ca... Cum am făcut eu treabă, să mergi să vedeți cum am cărat pe toanele astea. Ai, bre, că și noi puteam. Mamă, ce-a pus, mă. A vrut să facă și el, mă, glume. Aici ai problema lui. A vrut și el să facă glume. De proșii sunt ăștia, s-au luat de mine și repede a vrut să iau și eu. Să-i tămâi un pic cu cădelnița asta și m-am ars. S-a prins la deschide. Păi dacă aia are foc înăuntru și-i dă tablă,
cât te duce mintea pe tine să nu pui mâna pe toartă. Și pentru că v-ați făcut treaba foarte bine, o să vină și cineva pe la voi și o să vă dea ceva la amândoi. Ce să ne mai dea? Cu corcodușă să mâncați. Și a încercat el să facă ceva, nu i-a ieșit nimic, a fost praf, praf. I-am și zis, zic, nu mai copia pe alții. Fii original, bă, băiatule, că nu-ți iese. Ce a zis? Că el dă ciudă, dacă faci o glumă bună, dă ciudă ce e, să facă și el, că poate iese și lui. Nu-ți iese, bre! Hai, mă, ca să vă suiți în stup. Uite cât am cărat eu cu ăsta. Bre, uite ce frumos a ieșit. Uite ce frumos a ieșit, bre. Eu și cu Neamărin, doi oameni muncitori, ne-am terminat lucru înainte ca nu vreau să spun incompetenți, că e urât. Înainte ca Lene și aia doi să termine vopsitul ăla de 2 lei. Datorită faptului că am muncit foarte mult eu cu Andrei și am reușit să îndeplinim orice ne-a dat și am îndeplinit cu brio, ne-a dat 4 borcane de miere. Mamă, asta ce e, genul, e cu... Uite, mă, băieți, e cu fagure în ea? Da. Asta-i căpăceală. Deci mi-a plouat în gură instant. Cum să-mi dați? Dorian foarte pofticios. Este miere de tei asta. De tei. De tei. Ba, da, da, da. A băgat degetul, a luat, am luat eu la un cuțit și le-am dat la fiecare vârful de cuțit. Și ce asta? Ia de unde? Unii o mănâncă, unii nu. Hai mă, bă, de îmi plouă în gură. Doamne, încununarea tuturor lucrurilor bune din lumea albinelor într-un singur borcan. Băi, mam, deci nu mai puteam opri. Ia uite-l cum să faci rău, nebunule. Niciodată. Uite, mă, de aici. Te-ai burta. Am mâncat un sfert de borcan. Când nu am putea să mă opresc. Neamărin în continuu mă vrăjea Sanchi că nu mai mâncat cu se doară burta. Zic, bă, lasă tu că spun eu că nu o să mă doară nicio burtă. Am mai luat vreo 3-4 gâturi de miere normală, ca luneca frumos așa, hâzjonule. Aminoacizi la greu în miere, ca să știe cei care sunt cu sportul. După care am plecat înapoi spre tabără, că nu numai că aveam spectacol, dar la 6 aveam încă o repetiție. Eu cred că asistați la ceva unic în univers. Tot dansam ca în triburile alea africane, vorbesc serios. Picioarele-i fac ca mașina Zinger. A fost incendiat. Eu iau microfonul, colegii mei, las cu tu un copil. Toți am avut emoții. Ne-au încălțat de mână, ne-au smuls în scene. Pare chiloți. Facem pareu că strică ceva. Sunt inconștient. Nu mai țin minte nimic. Ah! A lovit. Oh. M-am speriat. Plâng în continuu. Nu mai vreau să vorbesc.